Așa că îmbruiați semnalul. Ok. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Ușor, ușor. Pam, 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 pam. Ce fain dă și fata asta, mă. Mi-a dat cu fulger. Trebuie să mă duc să mai fac rost de mâncare, mă. Dă să-mi pun lama mare. Băgă mici gura în tine. Hai, mă, hai. Bum. Gotta keep careful. Ui, ai, ai, ai. Hai, mă, nu te lăsa, mă, nu te lăsa, mă. Bă, ce fain dă, mă. L-am bătut, mă? L-am bătut, mă, pe fraier. Nice.